În arta războiului, Sun Tzu a zis: dacă știi propriile forțe și inamicul, nu ai de ce să te temi de rezultatul a 100 de atacuri. Dacă știi doar propriile forțe, dar nu și inamicul, la fiecare victorie vei suferi o înfrângere. Dacă știi forțele, știi cu ce poți lovi, dar dacă știi inamicul, știi cum să lovești. Prin urmare, dacă inamicul nu știe la fel de multe lucruri ca tine, vei câștiga prima sa lui greșeală. Tot războiul se bazează pe înșelăciune. Prin urmare, atunci când suntem capabili să atacăm, trebuie să părem incapabili. Atunci când ne folosim forțele, trebuie să părem inactivi. Când suntem aproape, facem dușmanul să creadă că suntem departe. Când suntem departe, trebuie să-l facem pe dușman să creadă că suntem aproape. Când pari pașnic, ataci cu toată forța într-un timp foarte scurt. Pe asta se bazează Blitzkriegul german, care respectă aceleași principii identificate de Sun Tzu 4000 de ani mai târziu. În carte, mai multe reguli ce sunt pornite de la aceste principii sunt descrise. Nu le voi enumera pe toate, dar toate au legătură cu informații sau moralul oamenilor tăi. Trebuie să-ți cunoști câmpul de luptă, căci fiecare deal pe care îl folosești înseamnă soldați inamici obosiți, care se mișcă lent, făcându-și drum spre arcașii tăi dibaci. Când inamicul tău atacă seara, fă-ți oamenii să se odihnească ziua, căci un om odihnit și satul face cât doi obosiți și flămânzi. Dacă inamicul duce lipsa de resurse, nu ataca. Doar avansează și forțează să se retragă. Vei câștiga fără să lupți. Sunt sigur că știi cel puțin un eveniment istoric unde una sau mai multe din aceste reguli sunt folosite. Eu mi-am ales din preferințele mele și le voi prezenta. Voi începe cu atacul vacilor demon, descris chiar în carte. În China, undeva la 320 înainte de Hristos, micul oraș Dingzhou, plasat sub asediul dinastiei Yang, în lipsa de oameni, timp și resurse, au recurs la o măsură disperată. Au legat lâna, plante uscate și lemn de coarnele și cozile unor vaci și le-au dat foc. Pe timpul nopții, aceste vaci normale păreau niște demoni, făcând armata inamică să se retragă. Harald Sigurdsson, cunoscut drept conducătorul cel dur al Norvegiei, a avut multe idei și strategii cel puțin neconvenționale, dar una dintre strategiile lui m-a impresionat. Bineînțeles că și aceasta are legătură cu focul. Atacând un oraș foarte bine apărat, Harald a observat că în oraș își fac veacul multe păsări, care își căutau de aleguri în pădure. Harald și-a pus oamenii să captureze cât mai multe păsări, de la care au legat bucatele de lemn și ierburi, pe care ulterior le-au prins, lăsând păsările să se întoarcă acasă, în cuiburile din oraș. E surprinzător de ușor să pui stăpânire pe un oraș care arde.